Hai să ascultăm această melodie pentru voi. Ascultați-o pentru voi. Până mă duc eu să fut o labă la baie, voi ascultați această muzică. Este imposibil să nu vă placă această muzică, pentru că majoritatea dintre voi asta v-a plăcut de fiecare dată, să promovați prostia omenească, și vă dau vouă o dedicație muzicală din tot respectul meu. Hai să ascultați. Are tot ce vrei, dă de mare alie, baby, abie, ale, amuzanță lângă mine, zici că e mia rubere, zici că ești suzanță, ești bătut în cule, știi că tata e satana. Asta să-l ascultați, fratatul ăsta, imediat când am băgat abia, ia uite, s-a făcut 8000 de persoane pe live. Bravo vouă! Dacă sunteți șumagari proști, vai de morții voștri. N-am bani de cană, îmi pare rău. N-am bani din cană. Nu am bani de cană, ce trac parte nu pricepi. Nu am bani de cană, nu am. Nu-mi permite buzunarul să cumpăr o cană, pula mea. Eu toți banii care mi intră din live, eu am spus că o bag pe